Acolo! Așa. Du-te. De la mine. De la mine. Acum, Mai încolo, că nu se vede Alina. nu te dezbrăca. Asta că face asta ea. Da. Gata? Am făcut sorta din partea mea. Da, adică înțeleagă. Bă, dacă nu știu, bă. Hai, pleacă. Stai. Hai, oprește, bă, nu poate să facă cu Alex Draca, arată. E prea lentă. Ba da, lasă-te rog eu frumos. Alex! Vine încoa, acolo. Stai! Nu! Mai încoa, mai în dreapta. Acolo. Stai alea. Să înceapă Easter, că dacă mă duream să găsesc pe lumea. Mă rog, asta ca să da. Stai așa, Ia, hai. ascultă melodia. Mai rău să fac de gura mea. Păi știi că fac mai rău. Du-te dracu acasă și așteaptă corul ăsta. Vine încoa. Hai, Alea, acolo, mă, te-am zis. Stai, mă, acolo. Mai fă o dată asta. Foarte frumos, bravo.